Salutare tuturor, eu sunt Răzvan și bine am regăsit astăzi la un nou episod din sesiunea noastră de Minecraft Bad Lion 1 vs 1. Fraiere. Te distrug, te dică. Ok, deci... Bă, cu jumătate de inimă! E, viață. Deci da, suntem astăzi împreună cu Tedica. Taci dracu, Logan. Nu mai mă cheamă Logan, mă cheamă... Păhărel. Nu, P-L-E-I-Z Răzvan, da? Da, Deci, Olofmeister nu te cheamă? nu. Am Da, un deci- prieten pe Steam pe care îl chema Kenny S. Olofmeister, știi, ești nebun, adică... Adică Nu el e e chiar fan, așa. adică e fan anime sau cum? Cine? Prietenul tău. Fraiere. Te-am prins în... Fuck you. Un combo. Bă, măi, ce ai, mă? Bă, mai Poți să suflu în microfon? Nu. Bine. Să Ok. trăiți, nenea. Să trăiești, nene, mă. Bă, repet după... Olofmeister. Bă, repetă după mine. Da. Să moară familia mea. Să moară familia mea. De nu dau like. Păi tu te dracu, nu vrei? Oricum, Chiar o să-ți dau dislike pentru asta. Ok, deci... jucăm până la 5 va fi un episod destul de scurt, fiindcă și deoarece Nea Tedica trebuie să se culce. Ba nu, e ora 10, pana mea. Bă, fraiere! Du-te, bă, cu săgețelile. Lasă. Că combolaina! Ok, deci... Doiul scoroșarul. Tedica cam nebună Hai, la bă. Dar dă și tu, Du-te naiba, Logan. dă și tu, deci dă duel, duel, Lasă, dă tu. dar de ce, țelene? Da, n-am tastatură. Bine, Tedica. Da. Jucăm combo Logan. data asta. Fuck you. Ok. N-am tastatură, de-aia nu pot să scriu, ca să știți, doamnelor și A, deci ești atât băieților. de sărac încât... Doamnelor și domnișoarelor, că doar... Ce ai? Ne, ce să și feci. Te ajută ceva dacă mănânci unul sau mai multe golden apple-uri? Nu, e același lucru. Doar că ți-l irosești degeaba. Da. Bine, că ai 64, pana mea. Într-un meci de ăsta am mâncat pe toate. Oh! Combo! Parcă am kill Laura. Știu, asta e faina cu modul ăsta. Mamă, ce frumos! Câte viață mai ai? Unu? Mai am. Da, se vede. Nu, dar Da, chiar mai am. uite-i, bă, dar nu mai mori! Ce ești de fer? Zi diamond. El e țăgan, e de fer. Și ai like a Bă, dacă mă diamond. bați aici... Să bag picior, ți lași de CSGO, da? Oh, damn. Cum da ți-am dat o grămadă, cum aveai nouă? Damn, son. Nu, damn, Daniel. Ei, apăsărule! Damn, Daniel. Duel te... Hai, dă mai repede, mă, Dica. 3... UHC. Cum și aia? Și da, deci haide să strângem, câte like-uri vrei să strângem? Hai să strângem 5 Unu. like-uri, pentru că suntem 20. Deci suntem 20 de Păi abonați. strângem 20 de like-uri, nu ți se pare mai normal? Da, dar nu prea am abonați activ și nu prea Vrei am... să zic o chestie? Tu, când te lupți, nu mai mânca golden apple-uri aiurea, pentru că pana mea... Bine, nu trebuia să zic asta, pentru că te băteam dacă făceai asta. Uite ce faci, vezi? Fraiere. Dar n-am ce face, hai mai fac una. Ok, 3-2. Deci suntem cam la egalitate, după cum observați. După cum observați. Damn, sonă laina. Cine n-ai pe ascultă la 10 în weekend în pana mea?
Bine, nici la școală nu te puși la 10. Adriana. Weekend. Adriana. Da, Adriana. Îți place Adriana? Da, cum să nu. Am Feather Falling, nu știu la ce pana mea mă ajută, dar nu mă. Adică, feather falling înseamnă să ai protecție atunci când cazi. S-o trezit el, băi, șmecherașul. De el. Bă, cu 3 viață, el n-are stres, 4, 2. Hai, bagă și tu odată să gâi, că nu mă auzi numai Ok. combo bagi. Duel. Segeleanu bagă. Sigelean. Hai. Ok, mai facem runda asta și cred că vom termina. Pentru că el trebuie să ducă la culcare. Ce pista, mă, să nu mă duc la culcare. Azi m-am jucat vreo 6 ore. Nu contează. Să duc la culcare, înțeles? Ba, da. Damn, son. Dacă am să te nimeresc. Nici măcar nu... N-ai nimerit săgeata. Nu te mai lăuda tu ca șmecherul. Bă, da, mă, iei în combolaina. Bă, da, cum chilaura tău ei face asta? Da. Hai, 4-3. Ok, hai, încă una și Și gata. jucăm până la Hai până la 5. 5 sau până la 6. Da, sau 6, nu știu. Până la 5. Da. Gapple. Ok, cred că eu am închis sau ceva. Nu mai ești? Mă, nu contează. Tot o să trebuiască să-l batem. Ai închis. Ok, nu contează chestia asta. Dacă tot îl batem, nu contează. Da, mă omorât. Deci, da, cam asta a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să știți că nu ăsta nu va fi skin-ul, tot acela vechi este, deci, da, mi-a schimbat pentru că aveam chef să fiu și altceva, deci da, cam asta a fost pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați acel buton de like. Hai să strângem până în 5 like-uri, dacă se poate și deci, da, pa, pa!